Am onoarea să vă salut, dragi prieteni. Sunt Cristian Român și vă invit la o nouă călătorie prin lumea rațiunii. Și în acest episod, nu apucasem săptămâna trecută să termin de prezentat toate citatele pe care le pregătisem din Carl Sagan. Carl Sagan. Merită să îl citiți pe Carl Sagan, merită să intrați pe internet. Sunt acolo pe YouTube măcar câteva episoade din faimosul serial de știință, Cosmos. Un serial care începe în primele sale episoade tocmai cu o privire sceptică asupra lumii. Se vorbește acolo și de astrologie și de alte năzbâtii care, mă rog, bântuie. Bântuie lumea chiar în acest secol în care ar părea că știința, prin rezultatele extraordinare pe care le-a obținut, ar trebui să fie ceva mai convingătoare și cumva să scoată de pe piață pseudoștiință, astrologia, de exemplu. Vă dădeam un citat săptămâna trecută, iau doar un fragment din el. Am și o poză cu Carl Sagan, dumneavoastră o vedeți lângă mine pe monitorul meu. Scepticismul nu vinde ziarele. Scepticismul nu vinde nici emisiuni de televiziune, să știți. Și voi da în această emisiune citate dintr-o altă emisiune care se vinde bine. Dar pentru că scepticismul nu e așa, nu vinde mai nimic, acolo pseudoștiința în emisiunea din care voi cita, veți vedea că înflorește, atinge culmi nebănuite, nemai atinse. De fapt, personajul pe care îl veți vedea ceva mai încolo este adesea reprezentat în această emisiune ca un exemplu de tipul așa, nu? Tot din Carl Sagan am un citat, unul singur voi avea în această emisiune. Este unul extrem de important, mă gândesc eu. Ilustrează cumva bine ce se întâmplă peste tot în lume. Nu suntem noi românii un soi de buric al pământului în ceea ce privește pseudoștiința. Spune Carl Sagan, știința stârnește un profund sentiment de uimire. Și cred că sunteți de acord cu mine. Multe, dar foarte multe dintre rezultatele științei n-au cum să nu te uimească în măsura în care aceste rezultate ale științei ajung la tine, ajung la dumneavoastră. Din păcate, ele sunt eclipsate. De ce? Pentru că aceeași stare de uimire o provoacă și pseudoștiința, spune Carl Sagan. Dar se mai întâmplă ceva și la noi și aiurea. Popularizarea slabă a științei lasă abandonate nișe ecologice pe care pseudoștiința le umple cu promptitudine. Tocmai faptul că știința este foarte slab prezentată în mass media de la noi și aiurea, nișele, curiozitatea aceea nesatisfăcută este umplută cumva de pseudoștiință. Dacă s-ar înțelege mai bine că este nevoie de dovezi pentru a accepta niște afirmații, nu ar mai fi loc pentru pseudoștiință. Dar există un soi de lege a lui Gresham care predomină cultura populară. Știința rea, sau mai bine zis, pseudoștiința, o alungă pe cea bună. Adică știința, chestia aceea care, o spun adesea, se bazează pe ce? Pe dovezi. Se bazează pe argumente susținute de dovezi. În episodul trecut v-am prezentat tot prin citatele lui Carl Sagan această idee, cum că știința are nevoie de dovezi, cum că știința nu se teme de greșeli, nu se teme de ipoteze greșite. Tocmai infirmându-se unele dintre ipoteze care sunt avansate la un moment dat, confirmându-se altele, se realizează prin acest mecanism progresul științei. Știința în permanență are nevoie de dovezi. Cum spuneam episodul trecut, dimpotrivă, pseudoștiința nu are nevoie de dovezi. Dimpotrivă, ipotezele din zona aceasta a pseudoștiinței sunt așa, în așa fel elaborate, astfel încât ele să nu suporte vreun experiment, astfel încât ele să elimine din start
vreun experiment. Și apar tot soiul de teorii ale conspirației care împiedică, nu-i așa, explozia sau nu știu cum să zic eu, acceptarea unor ipoteze de tip din acesta pseudoștiințific. E un întreg mecanism care încearcă să obtureze pe cei care ne îndreaptă mai repede, mai repede și din ce în ce mai repede către un adevăr. Bineînțeles, mă refer acum la pseudoștiințifici și puteți găsi adesea și în emisiuni de televiziune și prin presă și mai ales pe bloguri referiri la, de pildă, la Big Pharma, marele companii farmaceutice care, nu-i așa, și cred că am dat exemplu în emisiunea mea, împiedică, de pildă, acceptarea homeopatiei. Nu se spune că homeopatia nu este dovedită niciun fel prin vreun test clinic, prin lucrurile acestea care duc la obținere de dovezi în medicină. Asta nu se spune. Dar, bineînțeles, trebuie și musai. Trebuie să existe o adevărată conspirație împotriva homeopatiei și împotriva oricărei forme de medicină alternativă. Da, și pseudoștiința stârnește uimire și am câteva exemple. M-am amuzat și când am văzut emisiunea, va trebui să-mi dați un premiu, am răbdare să le văd pe toate. Emisiunile marelui nostru ezoterist, bineînțeles, nici nu se putea altfel. Am și avantajul că emisiunile sunt postate destul de repede pe site-ul posturilor de televiziune care le găzduiește și pot să vă ofer și dumneavoastră, cum să vă zic eu, elemente fundamentale dintr-o profundă gândire, fântână a gândirii, este extrem de adâncă această fântână. Domnul, pe care îl cunoaște și dumneavoastră foarte bine, adesea, jucându-se cu cuvintele, reușește să exprime niște lucruri la care, mărturisesc, nu m-aș fi așteptat vreodată. Iată un prim mic fragment despre fantome, moroi, strigoi. Și copiii pot să stea în fața televizorului, nu-i nimica înspăimântător în cele ce veți vedea în minutul care urmează. Foarte multe boli sau pattern-uri sau tipare create de duhuri. În tot peisajul șamanic lucrul ăsta este o banalitate. La noi, în lumea occidentală, până la bunicii noștri care mai știau și mai știu în continuare treaba asta cu strigoii, cu moroii, cu tot felul de vârcolați și alte creaturi care au doar dublu eteric și nu mai au corpul fizic. În lumea orașului, boala adusă de duhuri pare așa o aberație extraordinară și o mare nebunie. Te-ai confruntat vreodată în terapia ta, în interiorul structurilor energetice, ființiale ale pacientului, să găsești acolo și ceea ce, mă rog, bunicii noștri numeau moroi? Suflete descărnate care vin și sug energie de acolo? Da, acesta totuși e un subiect alunecos, dar m-am confruntat. Oricum, orice terapeut trebuie să fie foarte atent la lucrurile astea și să fie veritabil și să nu găsească imediat un moroi, iarăși, pentru că uneori este, repet... E mai mic, da. Poate să fie cauză fizică. Deci asta trebuie un echilibru și la un terapeut să nu mergi prea sus, că nu întotdeauna sunt moroi, sunt de foarte multe ori. Da. Și atunci, primul lucru, de exemplu, cel mai bine, dacă ești mai slab sau nu ești, dacă ești obosit, să-l trimiți la biserică. Da, vedeți, dragii mei prieteni, boala provocată de duhuri din acestea, moroi, strigoi, nu mai știu ce am zis, mă rog. Și pare o aberație, pare, îl citesc pe mal ezoterist, păi nu chiar pare, chiar e. Aici îmi permit să vă spun o mică poveste, amintiri din copilărie, dacă doriți. E o relatare a mamei, dar o suprapun și cu lucruri ascultate chiar de mine. În satul din care este tatăl meu, să știți că strigoii erau foarte mulți și povești legate de strigoi. Știu că aveam, eu știu, vreo 15-16 ani și așa și așteptam în gara la Caransebeș să vină trenul care mă ducea către satul, comuna, în care locuia bunica. Trei doamne
povesteau niște întâmplări cu strigoi, de, vă rog să mă credeți, mi s-a făcut părul măciuc, niște povestiri de-a dreptul extraordinare, cu detalii, cum să vă zic eu, bine, bine de tot punctate, aproape că îndrăznesc să afirm că dacă ar fi fost transcrise în cuvinte, ar fi însemnat cumva punctul de plecare pentru o lucrare literară destul de importantă. Foarte frumos povestea. Dar în același timp, mama, vorbind cu cei mai în vârstă, din cei mai bătrâni din vremea aceea, din sat, oameni care între timp au plecat dintre noi, toți spuneau că s-au întâlnit la un moment dat cu strigoi pe lângă cimitir. Cimitirul nu este foarte departe de centrul comunei. Și așa cum spuneam, bătrânii satului povesteau că strigoii bântuiau prin comună. Există și obiceiuri interesante și la mormântare și după mormântare. De pildă, când pleci din cimitir după ce ți-ai înmormântat pe cineva apropiat, nu cumva să întorci capul. Trebuie să mergi drept înainte, că dacă ți-ai întors capul, se ia moroiul după tine. Cum se zice, tocurile de la ușă trebuie frecate cu usturoi, ca tot așa să nu vină moroi. Sunt o sumedenie de mici ritualuri care trebuie îndeplinite, nu cumva să te mântuie strigoi. Și mama a întrebat pe unul dintre personajele care povesteau despre strigoi dacă mai sunt strigoi acum prin Glimboc. Și răspunsul cred că ilustrează foarte bine ce vreau eu să zic. Nu, doamnă, de când au băgat lumina electrică, spunea domnul cu pricina, nu mai au apărut strigoi. Mă înțelegi, dragi prieteni? Atunci când este întuneric în jurul tău sau în mintea ta, dacă nu e luată drept vreo aluzie, atunci când întunericul domină existența, bineînțeles, din întuneric poate să nască orice imagine, orice fantasmă. Nu e niciun fel de problemă. Dar atunci când introduci lumina electrică în acest caz, sau lumina pe care rațiunea poate să o aducă în gândire, atunci aceste fantasme, bineînțeles, că dispar. Bineînțeles, domnul ezoterist, el cred că se joacă cu cuvintele. Am mai zis-o și în alte emisiuni, lui nu-i pasă de cantitatea de adevăr rostită într-o propoziție, cât de reacția pe care, emoțională, bineînțeles, pe care telespectatorul sau mai ales telespectatoarea o are în fața televizorului. Și misiunea continuă. Apa. Ce poate fi mai minunat decât apa? Bineînțeles că se ajunge și la personajul care îl vedeți deja pe monitorul meu. Îl recunoașteți mulți dintre dumneavoastră pe Masara Emoto, care face de-a dreptul ravagii pe la noi. Chiar am văzut oameni cu o bună pregătire științifică, considerând afirmațiile lui Masaru Emoto ca fiind unele ce țin de știință, ca fiind unele dovedite științific. Am avut de mai multe ori ocazia să mă înfrunt, ca să zic așa, cu asemenea personaje. Ce spune Masaru Emoto? Păi spune așa, domnule, fii atent aici. Iei o sticluță de apă și tu te uiți la apa și spui așa: băi apă, îți mulțumesc, băi apă, ești nemaipomenită, băi apă, ești frumoasă, băi apă, ești minunată. Sau și mai bine spui o rugăciune. Deci, mă rog, niște gânduri frumoase. E bine, dacă o picătură din acea apă și o pui pe o lamelă din aceea de microscop și bagi frumos la congelator, va rezulta un cristal minunat, un cristal mirific, o steluță din acea, un fulg de nea de la superb. Dacă în schimb apei acelea îi spui sau îi adresezi cuvinte care ilustrează lucruri urâte: băi apă, ești o tâmpită, de exemplu, sau băi apă, eu nu te iubesc deloc, sau băi apă și alte lucruri de acest tip, nici nu veți mai vedea cristalele alea. Apa va căpăta o structură din acea amorfă, nici nu se va putea vorbi de vreo structură cristalină.
Acestea sunt afirmațiile lui Moto, care străbate lumea, organizează tot felul de conferințe, cred că a fost și la noi în țară, în cel puțin într-un rând. Problema cu Emoto, și apropo de dovezi, este următoarea. Afirmațiile lui nu sunt oglindite în vreo lucrare științifică care să fie publicată în vreo revistă de știință. Revistele de știință, cele serioase, cele care țin de zona rațiunii, sunt acelea care, la care orice articol înainte de publicare trece printr-un proces de examinare, suferă un proces de peer review. Adică sunt experți care examinează conținutul articolului. Sau să fi văzut un laborator independent, la sara Emoto se dă drept om de știință. Nu este om de știință decât se auto-intitulează ca fiind om de știință. Dar nici laboratoarele independente nu reușesc să repete experimentele lui, care sunt extrem de simple, nici nu costă bani. Unde ar putea să fie aici vreo conspirație care să năbușe, mai știu eu ce adevăr. Este drept. Pe bloguri veți vedea tot soiul de personaje care au făcut și ei la rândul lor, care le-a dat rezultate. Problema cu experimentele de acest tip, am mai spus-o și cu altă ocazie, trebuie făcute în dublu orb. Dar haideți să nu vorbesc eu prea mult, haideți să ascultați tot așa din fântâna gândirii, întâi pe prietenul nostru ezoterist și pe unul sau pe amândoi dintre invitații săi. Pregătiți-vă, veți afla lucruri fundamentale. Masaru Emoto, desigur, toți cei care se uită la această emisiune nu cred că există, mai există vreunul care să nu fie auzit de Masaru Emoto, dar hai să compilăm un pic pe scurt, că aici cartea lui este foarte interesantă, Mesaje de la apă și de la univers. Și te-aș ruga foarte punctual așa, care ar fi primele mesaje vitale pe care apa le dă organismului ființelor? Mesajele acestea ar trebui să fie, gândiți-vă la că eu trebuie să am anumite calități. Deci, așa zice eu ca. Vedeți-mă ca pe ceva de care depinde fiecare celulă din corpul vostru. Eu trebuie să, ca apă, trebuie să am minerale, trebuie să fiu curată. Curată inclusiv de gânduri și emoții, pentru că apa, la dovedit științific, Masaru Emoto, preia informații. Preia informații, preia gânduri negative. Deci, implicit, o întreg organismul nostru este modificat de gânduri negative sau pozitive, de emoții negative sau pozitive. Pentru că suntem, deoarece, modificându-se structura moleculară la fiecare moleculă de apă, ne modificăm și noi. A demonstrat științific faptul că spiritul influențează materia, pur și simplu, fotografiind acele cristale de apă. Și atunci ai alegerea fiecăruia. Cum vreau să fie fiecare celulă din corpul nostru? Păi sub stare neagră sau... Ce idee minunată ai dat, care sigur îi va tulbura pe niște comercianți. Păi dar în loc să-mi facă pe eticheta de la apă plată, nu știu ce desen, numai bine îmi pune holograma aia cu imaginea cristalizată a apei respective, ca să știu, bă, ne vreau să beau apă mai ieftină, să zicem, da, haotic reprezentată geometric, sau iau o apă care probabil o să fie un pic mai scumpă, deși nu cred că Dumnezeu nu ia bani pe apă, pe aer și pe natura în care trăim. Și atunci, corect așa ar fi. Dom'le, vreau să știu ce apă beau. Hai să văd cum se cristalizează ea. E apă bună sau nu e apă bună? Sau vreau să... Să văd cum se cristalizează apa, să văd dacă e apă bună sau nu e apă bună. Ce să mă zic? Dar sper că v-a plăcut. Apa trebuie să fie curată și de gândurile negative. Adânc. În câteva rânduri, parcă de două ori cel puțin, e dovedit științific. Într-adevăr, știința are credibilitate, pentru că așa cum v-am povestit și în emisiunea trecută, de fapt, de-a lungul timpului am tot repetat această idee. Știința are credibilitate pentru că își susține afirmațiile cu dovezi. Se încearcă să se facă un transfer de credibilitate către zona aceasta pseudoștiinței, aici, mă rog, exemplu a fost cât se poate de evident, cât se poate de clar, mai ales când prietenul nostru, marele ezoterist, vrea o hologramă ca să arată cum se cristalizează apa. Din fântâna gândirii, chiar din fântâna gândirii, dar aceste personaje în permanență vor apela. E dovede științific, e dovede științific. Cine, unde, când, cum? Asta nu ni se mai spune. În schimb, sunt folosite cuvinte. Haideți să mai ascultăm câteva cuvinte. Păi și cu structura moleculară a gândului meu și a stării mele, că dacă eu sunt cuprins de
tot felul de pezevenghiuri și de crâncenări din astea, degeaba îmi dai apa vieții dacă eu beau dorind moartea cuiva. Nu e un paradox. Bineînțeles, asta din punct de vedere spiritual, bineînțeles, exact așa e. Dar vorbesc de structura moleculară a apei, aceasta trebuie să fie hexagonală, la fel ca apa cu care ne naștem. Când ne naștem 100%, apa din corpul nostru este hexagonală. De ce? Membrana celulei umane este tot hexagonală. Dacă vii cu aglomeri de 12-18 molecule, nu vor reuși să intre celulă și nu se detoxifică. Și așa începe... Păi și cum se poate obține apa hexagonală? O apă hexagonală, relativ ușor pentru toată lumea. Apa hexagonală se poate obține prin mai multe metode. Odată prin rugăciune, meditație, semnul crucii. Apa sfințită este o apă hexagonală? Da. Da, e apă structurată, dar și aici trebuie să faci tot timpul lucrul acesta. Și de asta trebuie să fii într-o stare de aia în care conștient influențezi lucrul ăsta și totuși părerea mea că sunt puțini oameni care fac lucrul ăsta. E epoca asta modernă și atunci sunt, de exemplu, anumite filtre în lume care structurează apa din punct de vedere molecular, dovedit științific. Și... Da, iar a dovedit științific și iarăși, vedeți, sunt niște filtre care au același efect ca rugăciunea, ca semnul crucii asupra apei. Sunt niște filtre spirituale, mă rog. De fapt, această sintagmă, apă hexagonală, ține iarăși de cea mai mare sau cea mai crasă pseudoștiință. E de ajuns să faceți o mică... Bine, dacă veți da căutare pe net pentru apa hexagonală, veți afla în primul rând năzbâtii. Dar dacă veți căuta în locurile în care informațiile țin de zona științei, veți afla că această apă hexagonală, e vorba de apă lichidă, apa cristalizează în anumite condiții în structuri hexagonale, dar în stare lichidă nu. Păi, tocmai asta e definiția stării lichide. El nu se structurează. Moleculele de apă se mișcă așa, în fel și chip. Se pot crea niște structuri. Și mulți pseudosinifici se leagă de acest lucru, niște clastere. Dar ele nu durează mai mult decât 200 de femtosecunde, adică vreo 200 de miliardim de miliardim de secundă. Nu există o structură a apei lichide. Nu există. Și nimeni nu va putea aduce o lucrare științifică în acela. Științifice. Nu afirmație în tipul acesta. E dovedit științific. Nu. Nimeni nu va putea să aducă în sprijinul acestor afirmații vreo lucrare științifică publicată în vreo revistă din aceasta care să fie într-adevăr una serioasă, una credibilă. Dar s-a creat un întreg dicționar al pseudoștiinței. Apă hexagonală, asta cu Masaru Emoto, care, nu? Iarăși, folosește un anumit limbaj care s-a încetățenit cumva în zona aceasta a pseudoștiinței. Dar noi ce să facem? Ne uităm cu groază la ceas, vedem că timpul emisiunii a expirat, dar nu-i nimic, dragii mei prieteni, ne vom întâlni noi. Când? Săptămâna viitoare, în același loc și la aceeași oră, al dumneavoastră, Cristian Român.